Adriana Cristea, tocmai ați încheiat un concert de prânz de la o biserică din cartierul Hampstead Garden Suburb, din nord-vestul Londrei. Este un repertoriu absolut remarcabil, compozitori unul și unul, nu? Jack, Offenbach, Paganini, Piazzolla, Elgar, Dvorak, de Sarasate și, bineînțeles, nu putea să lipsească Ciprian Porumbescu. Cum ați ales acest repertoriu? Programul a necesitat destul de mult timp de gândire, de planificare pentru mine, pentru că am în vedere și audiența, ora concertului. M-am bucurat că am găsit posibilitatea să ofer acest concert în ziua de astăzi, 31 octombrie, pentru că este vacanța de toamnă, de mijloc de trimestru și au venit și copii. Lucruri care nu se întâmplă în mod normal la un concert de prânz, pentru că ei sunt la școală. Și am avut în vedere să combin expresivitatea, să combin virtuozitatea, dar în același timp piesele să fie și accesibile pentru public și sigur că mi-am dorit să aduc și ceva nou. Prima piesă, Barcarola de Jacques Offenbach, a fost aranjată. E un aranjament pe care l-am făcut cu mult timp în urmă, aproximativ 4 ani. Și l-am avut în vedere tocmai pentru o deschidere de concert, pentru că e o piesă care creează atmosferă foarte ușor și foarte rapid și mă ajută și pe mine să mă deschid emoțional față de public și să pot să intru în muzică, să pot să comunic. Apoi, sigur că ultimele două piese, cea de Ieno Huboi și Pablo de Sarasate, le am în vedere pentru un alt proiect de seară, sper eu, cu piese pentru care am început să aranjez și orchestrație pentru format de orchestră de coarde și am combinat din mai multe unghiuri și ideea de proiect viitor și ceea ce am făcut în trecut cu aranjamentul Barcarolei de Offenbach și cu celelalte piese pentru care am reușit să fac. Concertul era unul de suflet și v-ați referit la țara în care v-ați născut, România, și țara în care trăiți și, în mod inevitabil, ați interpretat celebra baladă a lui Ciprian Porumbescu, dar și Salut d'amour al lui Elgar, ca un omagiu țării care a devenit reședința dumneavoastră. Așa este. Și am avut grijă să le pun împreună în program, una după cealaltă, reprezentând cumva un tribut muzical al țării care m-a adoptat, precum și al țării care mi-a dat viață. Pentru că amândouă îmi sunt foarte dragi și le-am combinat în felul acesta. Pentru că m-am gândit că e important să aleg o muzică ce rezonează cu istoria pe care o am. Și nu cred că este o altă bucată de vioară ca să fie mai reprezentativă decât balada lui Ciprian Porumbescu. Dacă vreți, ați făcut o scurtă istorie a lui și a atașamentului său față de România. M-a impresionat profund. E o piesă pe care greu puteam asculta fără să plâng. Întotdeauna, pe cât pot, vreau să introduc măcar o piesă din muzica românească, din repertoriul muzicii clasice românești în concertele mele. Văd aici, în prezentarea dumneavoastră, că aveți un proiect Romania with Love, despre niște compozitori români mai puțin cunoscuți. Dacă vreți să dați câteva detalii. Este primul meu proiect de recital cu care am început această activitate în 2018. Este programul pe care îl definesc drept comoara copilăriei. Sunt piese ale unor compozitori mai puțin cunoscuți. Câteva exemple? De granițele României. Ion Scârlătescu, Constantin Dimitrescu, aș spune chiar și Angeluș Dinicu, cu celebra sa Ciocârlie. Deși piesa este recunoscută internațional, din perspectiva mea nu există suficient de multe date referitoare la cine a fost Angeluș Dinicu, nepotul lui Grigoraș Dinicu. Care era o celebritate mondială. Da. Ce parcurs a avut. Sunt foarte multe lucruri nespuse pe care mi-am dorit să le spun prin muzică. Mă gândesc acum la alți compozitori mai puțin cunoscuți din program. Mircea Chiriac, tatăl celebrei Corina Chiriac. Că tot am vorbit despre România, despre muzica românească, spuneți-mi câteva cuvinte despre cariera dumneavoastră, de formarea dumneavoastră profesională. Am început studiul violii la vârsta de 5 ani în joacă și serios la 6 ani. Primul profesor mi-a fost mama mea. La 6 ani am început și studiul violii cu lecții la Liceul de Artă din Ploiești, acum se numește Colegiul Carmen Silva, cu regretatul profesor Adrian Ceapă, cu care am studiat timp de 7 ani.
până în 2004, apoi m-am mutat la Liceul de Muzică din Lipati, acum se numește Colegiul Național din Lipati, și apoi în ultimii 2 ani și jumătate de liceu m-am mutat la Liceul de Muzică George Enescu și am studiat cu doamna profesor Mihaela Tomescu, mama violonistului Alexandru Tomescu. Și apoi ați urmat Universitatea Națională de Muzică. Da, conservatorul cu maestru Florin Croitoru, care este de asemenea violonist de talie internațională și profesor, și am avut niște ani în care am muncit foarte mult, ani cu destul de multe întrebări, mai multe întrebări decât răspunsuri. La muzică de cameră am avut-o pe doamna profesor Verona Maier, care m-a inspirat foarte mult și întotdeauna mi-a deschis așa perspectiva, nu numai asupra muzicii, cât și asupra vieții și ce înseamnă să fii integru cu tine și cu ceilalți, pentru că muzica de cameră presupune colegialitate, cooperare, spirit de echipă, să-l știi să-l înțelegi pe celălalt și celălalt să te înțeleagă pe tine și uneori poate în detrimentul unor avantaje personale, să spun așa. E o nuanță foarte fină. Cum ați ajuns în Marea Britanie? Un moment istoric pentru mine. S-a întâmplat în anul 2012, când am aplicat. Sfârșit de 2012. Erați încă studentă? Eram studentă în anul 4 și am trimis înregistrare video la Colegiul Regal de Muzică din Manchester, unde am primit vestea că am fost acceptată cu bursă când eu eram într-un turneu în China, în preajma sărbătorilor de Crăciun, și mi-aduc aminte că 2 săptămâni n-am spus absolut nimic nimănui. Am trăit așa o bucurie intensă în suflet, atât de intensă că mi-era greu mie să mă conectez la ea, mi-era mie greu să cred și vreau să mă asigur că stă acolo până să mă apuc să spun. A fost într-adevăr un moment excepțional. Ați concertat pe niște scene celebre. Care a fost amintirea cea mai plăcută? Greu. Au fost mai multe. Poate prima care îmi vine în minte acum este debutul la Royal Concertgebouw în Amsterdam în 2019, când am primit vestea că am fost selectată să cânt acolo în urma unui concurs internațional la care am participat, și aceeași bucurie pe care am simțit-o și când am fost admisă la Manchester, am simțit-o și atunci, în 2019. Din acest motiv aș spune că e poate cea mai fericită experiență pe care am avut-o. Pe scurt, care sunt compozitorii dumneavoastră preferați? Grea întrebare, pentru că sunt mulți. Dacă ar fi să rezum istoria muzicii pentru vioară la un compozitor, acela este George Enescu. Dintre maestrii dumneavoastră, pe cine ați menționat? Pe regretatul meu profesor, Alecu Leseanu. Mie e greu să mă gândesc la dânsul fără să plâng. N-a fost maestru, a fost un înger. Și dintre marii violoniști ai scenei mondiale, pe cine admirați? Admir foarte mulți violoniști. Îl admir foarte mult pe Alexandru Tomescu. Admir foarte mult pe tânăra violonistă Clara Yumikang, pe care o ascult deseori. O admir foarte mult și pe Patricia Kopaczynskaja, deși are stilul ei ușor, aș spune, controversat, deși mie îmi place foarte mult ce realizează în interpretările domniei sale, în special în înregistrarea sonatei a treia de George Enescu cu regretata Mihaela Ursuleasa. În final, vreau să ne referim puțin la viitor. Văd că vă veți face debutul la celebrul Carnegie Hall la New York. Spuneți-mi câteva lucruri despre această fantastică aventură. Am primit vestea în iulie, tot ca rezultat al unui concurs internațional la care am participat și în care voi interpreta chiar studiul tango de Piazzolla pe care l-am cântat și astăzi în concert. Din nou am fost bucuroasă și sigur că mă pregătesc cât pot de mult, numai că s-a întâmplat să primesc vestea când eram cu 20 de minute înainte să urc pe scenă, înainte de un alt concert. Și mi se cerea foarte rapid un răspuns de confirmare a primirii mesajului și bineînțeles că l-am dat, cât de repede mi-au permis emoțiile, și apoi partea mai dificilă a fost că era necesar să mă concentrez pentru concert și eu eram încă cu gândul la Carnegie Hall și eu aveam totuși de cântat. A fost așa un conflict interior, dar până la urmă l-am gestionat. Dar aștept cu bucurie data de 7 martie.
când voi cânta acolo.